and then you can touch other planets and it plays different music notes when it's connected to a computer. Deci are... Ok. Deci are sensori, da, și atunci când apeși pe atingi diversele planete, când are note diferite. Iar planeta Pământ este împământarea. So you can see it a little more in this one. These are little lights and they have conductive thread and it goes to a battery. Okay. So. Deci aici ai LED-uri conectate prin material conductor la baterii. This is an example of what was made in a summer camp where the kids had to stitch the whole backpack and it had a computer controller here. There would be little buttons that would trigger these lights and there would be a turn signal backpack for when you're biking. Deci ăsta este un proiect al taberei de vară, deci copilașii au țesut întregul rucsac și au pus LED-uri în sprâncene și avea baterii aici și butoane pe... So each of them left with a bag. What's, pardon? Each of them each one made from start to finish. They had to pick out their own pattern. They had to design. They had to learn a lot of like how do they actually stitch the thing. There's foam padding in here. I mean, it was pretty involved. The kids had at least some basic sewing skills, but yeah. Deci fiecare a făcut câte un rucsac de la zero. Au trebuit să învețe foarte mult, să învețe cum să coasă, ce intră într-un rucsac. Da. The instructor for this is now actually one of the managers down in Austin in the tech shop down there. So she's really good. But one of the things that's Malcolm's trying to get through here, guys. I don't know how to say part. So sometimes they might be for hobby things, like if anybody's seen Star Wars, this is like Han Solo. Bun, deci sunt motivațiile din spatele acestor obiecte sunt de foarte multe ori punctate de hobby-uri. Deci acela este Han Solo din Star Wars. This was made in a game, and we like using games for 3D design or any kind of design because in games you fail and it's okay. You just start over and you try it again. Deci acest designul pentru oița asta, brocoli, a fost făcut în cadrul unui joc și le place să folosească jocul ca mijloc de a încuraja pe copii să facă designul, pentru că în jocuri, în foarte multe jocuri, de multe ori greșești și e ok, o iei de la capăt și continui cu procesul până când termini. You can also use it for very serious part prototyping. So this wouldn't be able to like be in a real system, but they could temporarily test the fit and the function, and then they replace it with something metal later that's cast on it. Poate fi folosit și pentru ceva mai serios, cum ar veni un prototip pentru o piesă de metal. Deci întâi printează în plastic prototipul, se uită, să vadă cum arată și după aia o să toarne în metal, odată ce se asigură că modelul e bun și că o să facă ce pot. There are also different kinds of 3D printing. So this is flexible filament, like this one. We can have multiple kinds of filament in the same print, and then resin-based, etc. Și materialele care sunt printate 3D diferă, deci pot fi flexibile, poți printa cu două materiale diferite în același design. Materialul ăsta este natural și deci biodegradabil. Și puteți să le decorați cum vreți. Acesta a fost pictat cu ojă. And 3D printed here as a replica. Și asta este un exemplu de cum puteți avea acces la rețeaua muzeelor. De exemplu, acesta este după o scanare 3D a unei scoici care chiar este într-un muzeu, în Muzeul Smithsonian în DC. Și foarte multe dintre obiectele astea din muzeu au fost scanate 3D și scanările sunt disponibile pentru toată lumea, sunt gratis și puteți să descărcați o scanare ca asta și să o printați 3D în ce material vreți. You can also see that Printezi de la zero, întâi printezi un suport și după aia printezi obiectul. Legătura între suport și obiect este îndeajuns de slabă încât să poți să desprinzi obiectul de suport. Scoape din hârtie. And they're reviewing some of the pictures of the things that they've been looking at on the paper Și acolo microscopes. puteți să vedeți ce poze se pot face prin aceste microscopii de hârtie. And we'll walk over to the other side and glance at that. So we can tell your colleague. Mai.